putem să închidem toți telefoanele mobile, vă rog, să le punem pe silențios pentru... Foto! Intonează imnul național al României. Doamnelor, domnilor, în această seară avem onoarea și bucuria
de a avea oaspeți ai comunității românești la Roma, pe excelența sa, domnul Klaus Iohannis, președintele României, și pe doamna Carmen Iohannis, prima doamna României. După cum ați remarcat, am spus că avem onoarea de a avea oaspeți la Roma ai comunității românești din toată Italia, însă pentru că am avut deja ocazia să salut reprezentanții ai comunității românești de pe aproape întreg teritoriul Italiei și chiar din Sardenia am întâlnit pe cineva. Asta pentru că, după cum știți, comunitatea română este mare și foarte bine reprezentată. Ea poartă două anul 2000, dar cu toate acestea este o comunitate și deja bine integrată, bine așezată, tânără din punct de vedere istoric, dar este tânără și la mod. Ea este alcătuită și din copii născuți, foarte mulți copii născuți în Italia. Refer la un proiect care ne este foarte, foarte drag, este vorba de proiectul de limbă, cultură și civilizație românească, care se desfășoară în Italia și le salut pe doamnele profesoare. Foto. Proiectul se desfășoară cu profesori recrutați din cadrul comunității românești. Deja am ajuns la 13 regiuni din Italia unde proiectul este organizat. În peste numărul copiilor am înțeles că este în jur de 4.000. Sperăm ca în anul școlar 2015, la nivelul autorităților locale italiene, și aici mă refer la conaționalii noștri, care sunt deja aleși consilieri în câteva localități din Italia și pe care vreau să-i felicit pentru acest rezultat foarte bun al lor, care de fapt e un rezultat al comunității. Ceea ce partea italiană așteaptă în mod special de la noi este să venim cu forța, cu puterea, cu energia, să aducem un suflu nou în societatea italiană. În afară de faptul că prin contribuția dumneavoastră, prin activitatea pe care o desfășurați aici, de ce nu? Prin faptul că vă achitați în mod corect și cinstit taxele față de statul italian și contribuiți la PIB-ul Italiei cu 1%, se așteaptă și o contribuție a dumneavoastră, după cum spuneam, un suflu nou, o implicare a dumneavoastră mai puternică, mai responsabilă, să fiți mai mult prezenți cu lucrurile bune și frumoase pe care le faceți. Ar fi un păcat, eu știu că poate pentru asta ar trebui să mai îmbătrânească puțin comunitatea și asta înseamnă să perioada de când este în Italia să fie puțin mai lungă, poate că asta ar trebui, dar sunt convinsă că veți găsi determinarea și energia să vă faceți prezența și mai simțită în Italia. Eu vă mulțumesc pentru că ați venit în număr mare în această seară la întâlnirea cu domnul președinte și aș vrea să-l rog pe domnul președinte dacă poate să ne spună cum se vede din România comunitatea românească în Italia. Vă mulțumim încă o dată, domnule președinte. Mulțumesc, doamna ambasador. Vă mulțumesc pentru primirea frumoasă pe care ne-ați făcut-o soției mele Carmen și mie, dar și întregii delegații cu care am venit astăzi aici în Roma. Este o mare bucurie să mă aflu aici, în mijlocul dumneavoastră. De fiecare dată, întâlnirea cu românii care trăiesc în afara granițelor este un moment plin de emoție. Și de fiecare dată, singurul meu regret este că nu i-am putut vedea și asculta pe mai mulți. Știu care sunt speranțele și așteptările voastre. Știu că vă doriți o Românie normală,
cu instituții democratice care servesc și respectă cetățeanul. O țară care vă apreciază munca și valoarea, unde să vă întoarceți oricând și să găsiți acele condiții și oportunități ca peste tot în Europa. Știu aceste lucruri și ele reprezintă direcții pe care le-am asumat ca președinte. De aceea vreau să vă împărtășesc câteva gânduri despre primele luni de mandat. Ele au fost despre valori și principii, despre respectul și recunoașterea lor, despre începutul acestei construcții. De multe ori, din dorința de a face lucrurile repede sau de a repara ce nu a fost bine în trecut, suntem tentați să începem multe proiecte în același timp, fără să le pregătim. Să trecem la multe acțiuni, fără să ne asigurăm că fundația pe care construim este suficient de solidă. Așa au eșuat multe idei și intenții bune. Această fundație se numește azi un alt mod de a face politică. Mai puțin spectacol și scandal care nu duce nicăieri, mai mult dialog care duce la rezultate, mai puține vorbe de dragul vorbelor, mai multă seriozitate și răbdare. Aceasta a fost prima mea promisiune și de aici am început. Dragii mei, am avut săptămâna trecută o nouă rundă de consultări cu partidele politice. Și constatam atunci că deja această practică a intrat în normalitate. Foarte bine. Să nu uităm însă că până de curând România trăia în logica unui conflict permanent și epuizant între oameni și între instituții. E bine, din când în când, să ne amintim de unde am plecat, pentru ca astfel să apreciem ce am reușit. Și mereu să avem în vedere unde vrem să ajungem, pentru ca astfel să știm ce nu am reușit încă și ce este de făcut mai departe. M-am bucurat să constat că toate partidele s-au angajat public că vor începe cel mai scurt timp, probabil chiar săptămâna aceasta, dezbaterea cu privirea la legislația care asigură dreptul de vot al românilor din afara granițelor. Există în acest moment un proiect privind votul prin corespondență. Este rolul Parlamentului să discute și să adopte o soluție, oricare ar fi aceasta. Este rolul meu să aduc în dezbaterea publică acest subiect și să-i urmăresc evoluția. Și așa voi face. Eu cred că avem nevoie de o asemenea lege care privește votul românilor din diaspora. Nu doar pentru că am promis, ci toată lumea a promis. Deși acest lucru în sine ar fi un argument suficient, ci și pentru că realitatea o impune. Pentru că este democratic și principial ca statul român să asigure ca fiecare cetățean își poate exercita dreptul fundamental la vot și să ofere suficient de opțiuni pentru aceasta. Am auzit opinii diferite și preocupări, chiar teme, despre cum s-ar putea desfășura votul prin corespondență sau cel electronic, dacă este suficient de sigur și ce ar putea să-l afecteze. Sunt preocupări legitime. Le înțeleg, mai ales că este prima dată când vom avea un alt fel de proces de vot. Specialiștii vor da răspunsurile tehnice și vor veni cu soluții. Dar eu aș vrea să vă dau un
răspuns de principiu. Să renunțăm la premisa neîncrederii a cetățenilor în autorități, autorităților în cetățeni, a instituțiilor în propria capacitate de a pregăti și organiza un asemenea vot. Și să pornim de la obiectivul că și unii și alții ne dorim un vot în străinătate funcțional. Românii din străinătate au arătat întregii lumi că sunt un exemplu de implicare civică și participare, că sunt informați și știu foarte bine ce își doresc, că înțeleg și prețuiesc puterea pe care un singur vot o poate avea în democrație. Și, dincolo de orice reguli și proceduri, acest lucru face un vot sigur și pe deplin asumat de cel care le exprimă. Dragii mei, cetățenii noștri din diasporă joacă un rol esențial într-o mai bună cunoaștere și înțelegere a României în țările unde trăiesc. Aici, în Italia, sunteți o forță, nu doar prin numărul mare, prin faptul că ne reprezentați și pentru că aveți un cuvânt de spus în comunitățile voastre. De aceea vă îndemn să fiți solidari și uniți. Astăzi am avut ocazia și plăcerea să-l întâlnesc pe președintele Italiei. Și am avut marea plăcere să aud cuvinte de laudă și de mulțumire pentru comunitatea românească. Am avut de asemenea plăcerea să-l întâlnesc pe președintele Senatului Italiei. Și am avut încă o dată plăcerea să aud cuvinte apreciative și de mulțumire pentru comunitatea românească. Iar în țară pot să vă spun că sunteți foarte apreciați. Deci, în concluzie, vă vedem bine, sunteți bine văzuți, vă mulțumesc, continuați tot așa.